Bună dimineața, salutare la toată lumea, sau bună ziua, sau bună seara, depinde când vă uitați. Am revenit iar pe YouTube, am revenit iar cu un nou videoclip. Sper că v-a fost dor de mine. Și mie mi-a fost dor de voi și mie mi-a fost dor de canalul de YouTube, mi-a fost dor de clipuri, dar, dar în ultimul timp am avut două turnee foarte importante de șah și a trebuit să mă concentrez pe ele. Și cumva într-un fel e destul de greșit, e destul de rău că n-am mai postat pe YouTube. Poate, dar dintr-un anumit punct de vedere, în sensul că eu îmi formasem obiceiul ăsta să postez destul de des, frecvent. Uite, acum când am deschis camera și a trebuit să pornesc înregistrare, am zis, hai mă, iar filmez, iar nu știu ce, adică mi-am ieșit din mână, a pierdut ritmul, să zic așa. Și uite, am auzit o vorbă de la Hans Niemann, îi zicea antrenorul, la un moment dat îi zicea antrenorul lui Hans Niemann că când te duci la un turneu de șah, dacă îți ieși un pic din ritm, adică te comporți cumva acasă, nu știu, pui la pariuri sportive, bei alcool, te culci târziu și după aia te duci la turneu și dintr-o dată nu mai faci asta, nu mai bei alcool, nu mai pui la pariuri sportive și te culci de vreme și te trezești de dimineață, cumva îți ieși din natura ta și... Bine, nu vreau să intru în chestii din astea, obiceiuri proaste, obiceiuri negative sau obiceiuri pozitive. Mai degrabă aș zice despre obiceiuri pozitive, dar ideea e că când îți ieși din natura ta, îți consumi mai multă energie. Din natura ta poate să însemne, domne, poate tu te duci la sală sau poate tu faci antrenamente fizice. Uite, ăsta e un exemplu palpabil. Eu, în prima săptămână, când am fost la turneul la Felix, n-am băgat niciun antrenament. Niciun antrenament real, adică flotări, genoflexiuni și chestii de genul sau blocaje de karate. În schimb, la Timișoara am băgat și mi-a mers mai bine. A fost mai bine turneul acolo. Ok, vreau să vă arăt continuarea partidelor de la Felix. Deci v-am arătat 3 runde, trebuie să vă mai arăt 5. Nu sunt mândru de ultima parte, că nu m-am prezentat la ultima rundă, dar este o chestie care s-a întâmplat și nu pot să mă ascund. Și trebuie să-mi asum, trebuie să fiu responsabil. Diferit de cum sunt politicienii din România. Deci, unde am rămas? V-am arătat primele 3 runde și acum vă arăt runda a patra. Runda a patra am câștigat-o destul de ușor, am fost foarte relaxat și liniștit. După cum ați văzut în videoclipul trecut, în prima parte din recap de la partidele de la Băile Felix, um, ați văzut că în ultima rundă am făcut remiză și am pierdut jumătate de punct, să zic așa, că aveam un avantaj. Bine, totuși bine că n-am pierdut pe ultima 100 de metri, așa îmi zic, dar nu trebuia să ajung acolo. În fine, mi-am pus și timer la telefon, mai am 5 minute din cronometru să arăt partida asta. Deci ce s-a întâmplat aici? Am jucat cu un băiat care cred că avea stagul Ungariei, în Ungaria. Nu știu câți ani avea, cred că vreo 13 ani sau 12 ani. Kiss Mate Boton, sper că am pronunțat bine. Și am câștigat cu album. Da, și mi-am adus aminte acum că trebuie să fac și niște clipuri în engleză, că acum am urmăritori noi din țări străine, de exemplu din Turcia și alții care probabil ar vrea să se uite la mine din India sau din alte țări din America sau din Anglia sau eu știu, chiar și din Ungaria, dacă se uită, s-ar uita adversarul meu sau toți de la turneu din Ungaria, din Ucraina, ei nu înțeleg decât dacă fac în engleză. Dar o să pun subscripție, o să pun subscription, transcripție în engleză la ce vorbesc eu aici, să apară pe ecran. Deci, în fine, am jucat pion la D4, cum am jucat tot turneul și am jucat și la Cluj și am jucat și la Timișoara, ca să-mi surprind adversarii, pentru că ei mă caută și mă pregătesc cu pion la E4. Și încă o chestie vreau să mai zic, că mi-am dat seama că eu trebuie să-mi pregătesc mai multe deschideri, trebuie să joc mai multe deschideri în turnee. Că am experiența destul de limitată. De exemplu, ar trebui să încep să joc și Benoni și apărarea olandeză. Împotriva la primul la E4 ar trebui să încep să joc Caro-Can cu negru. Poate cu albu ar trebui să testez mai mult. Pion la B3. Nu știu.
alte chestii, fie anchetul sau diferite sublinii după D4, poate catalana sau... Înțelegeți voi la ce mă refer? Sau cu pion la E4 ar trebui să testez gambitul regelui. Um, Înțelegeți la ce mă refer? Adică să fiu mai experimentat și să am mai multe orizonturi. Bun. Deci am jucat natural, am venit cu pion în centru, asta ca să explic și începătorilor și a fost o variantă pentru cine înțelege intermediar sau avansați, apărarea indiană a regelui. Și este natural, se joacă obișnuit, fiecare parte își continuă cu ceea ce vrea să facă, planurile, fiecare părți ideile, adică să-mi scot cai, mi-am scos un nebun, vreau să fac rocada, am pus 3 pioni în centru, adversarul meu a pus doar un pion în centru și după aia o să mă atace cu E5 și da, el și-a dus regele în siguranță mai devreme. Deci aici a jucat tură la E8, n-am înțeles mutarea asta, dar probabil că nu știa atât de multă teorie sau era un pic cam intimidat. Eu oricum am jucat nebune 3, E5 și aici D5 ca să nu îi deschid tura. Acum, probabil interesant ar fi dacă ar mișca calul ăsta direct, poate aici sau altundeva și să pregătească pion la F5. Dar și aici, nu știu ce plănuiam, nu mai mi-amintesc că a fost acum mult timp, a fost pe 13 februarie, acum când înregistrez e 25 februarie, deci au trecut 12 zile de la partida asta. A, dar nu știu dacă am zis în videoclipul trecut, voiam să zic că fusesem la piscină, deci pe 12, mi se pare că chiar pe 12 am fost la piscină, dacă nu pe 13 după partida asta, cred că pe 12 am fost la piscină. Bă, și mi-a plăcut mult, a fost foarte șmecher. Trebuie neapărat să mă mai duc la piscină și să învăț să not. Și na, hai să vedem. Deci, asta ar fi fost o mutare interesantă sau cal G4 asta. Asta am pus-o la momentul respectiv când am pus partida. Nebun C1 și să joace mai departe. Bine, acum am mai multă experiență că am jucat împotriva lui, am jucat în runda 8 la Timișoara. O să o vedeți când va arăt partida de la Timișoara împotriva lui Balaban, Voia Alexandru. Ok, calbe la D7, o să pun o asta de mutare interesantă, o notație cu semne exclamări și semne întrebării. Și acum damă C2, acum știam teoria, poți să joci și cal de 2, de fapt, aparent, și H3 e bună, până și tură G1 e bună, cu ideea G4 și așa mai departe. Și e plus pe egal, sau poate plus pe minus, cine știe. Damă C2, plus pe egal, pentru că am centru, albul stă un pic mai bine, are piesele scoase, vreau să fac rocada mare și să-l atac, după aia A5, ca să-și stabilizeze calul, da, rocada mare, cal C5 și aici cal de 2. Aici era un moment foarte interesant, că era să gafez complet. În sinea mea nu am dat să mut, dar aproape intenționam să ating regele și să-l mișc la B1. În sinea mea ziceam, bă, rege B1 e o mutare naturală, dar după aia am stat înainte să mut, bă, dar ce instinct, adică instinct, dacă atingeam regele, trebuia să-l mut pe D2 ca să nu pierd, de exemplu. Nici nu m-am gândit la asta în timpul partidei, dar mi-am dat seama acum. Dar rege B1, de ce e atât de greșită? Păi hai să vedem. Sau vreți să scrieți în comentarii? Am observat că mereu când zic dați pauză la videoclip, scrieți în comentarii. Nimeni nu face chestia asta. Și nu știu de ce. Poate nu sunt suficient de interactiv. Am impresia, acum îmi amintesc că numerele pe YouTube, știu că undeva la 50% sau 70% dintre voi nu vă mai uitați la videoclip din vizionări, deci dacă clipul ăsta are 50 de vizualizări, undeva la 25-30 de vizualizări sau 25-30 de oameni deja și-au pierdut interesul după primele 30 de secunde sau poate după primele 10 secunde. Ok, mi-a expirat alarma, cronometru. În fine, deci ați avut, în fine, deci hai să reiau. Deci ideea e că foarte puțin se mai uită pe la jumătatea videoclipului și pe la finalul videoclipului. Dar, dar eu am simpatia voastră și vă apreciez și vă mulțumesc pentru că chiar dacă sunteți în număr puțin, sunteți oameni pe bune și oameni reali și fani susținători, sper. În fine, deci v-am dat timp să scrieți în comentarii care este continuarea corectă pentru negru aici. Și acum o să o arăt. Calia aici, calia aici. Bine, poți să ieși cu celălalt cal. Calia aici, dama e aici. Deci, practic, s-au schimbat niște piese. Albul a câștigat un cal. Da, acum, mutarea pe care trebuia să o vedeți era că vii cu nebunul aici și am pus-o în slow motion. Ideea e că dama e prinsă și asta e greșeala maximă, că îmi duc regele într-o parte și
Da, și nu mai am cum să salvez dama aici, pentru că e apărat nebunul de pion. Și pur și simplu pierzi dama. Deci asta ar fi fost o greșeală, o gafă imensă să-mi pun regele pe aceeași diagonală cu dama, pe aceeași culoare, pe alb. Și nebunul ăsta devenea puternic. Și noroc că am văzut asta în timpul partidei și n-am jucat asta. Ok, hai să ne întoarcem la notație. Deci aici am venit cu calul înapoi. Acum pregătesc să mă duc să fug cu regele, pentru că după aia pot să bat cu caii și o să am un cal aici, nu o să am regina. Din fericire. Am împins pionul A4, probabil că voia să-mi oprească și manevra asta ca să-i schimb calul. Nu plănuiam asta, dar era o idee. A4, A3. Acum ziceam că pionul ăsta poate deveni o slăbiciune pe viitor. El a jucat cât de cât corect, dar trebuia să joace un pic mai agresiv, mai ambițios. Dar bine, are 1868 și e puștan, are o grămadă de timp să experimenteze. Se vedea că nu e suficient de bine pregătit sau experimentat. Asta pentru că a jucat tură E8 în loc de E5 direct. În fine, H4 am jucat aici. Aici ai foarte multe mutări cu albul. Poți să joci și asta, poți să joci și asta și cred că ai plus pe minus. Și poți să joci și turn HG1. Sau plus pe egal, o să scriu plus pe egal. Ok, am jucat H4, vreau să mă duc să joc H5 direct. Și acum el a jucat H5. Aparent trebuia să joace C6. Nici nu trebuia să permită H5. Adică nici nu trebuia să oprească, trebuia să permită H5 de la alb. C la D5, nebunia la C5, îmi recomanda engine mutare unică, D la C5, H la G6, H la G6 și C la D5 și practic am dat nebunul de negru, el are perechea de nebuni, dar e poziție foarte complicată. Dăm B8 cu ideea B5, nebun B5 să pun blocadă, bătaie, bătaie, 5 să-mi atace calul, damă C4 să mă apăr, dama D8 să revină cu dama în centru și după aia să preseze calul, D6, tură E6, cal B1, cale la E4 sau tura la B5 și negru obține compensație bună. Nu știu, aș zice că e dinamică complicată sau un plus pe egal. Măcar. Și cal C3 acum. Deci asta era o linie. Trebuia să joace C6 direct și după aia eventual să dea chiar și B5. Da. Vreau să vă arăt ceva foarte interesant. Aici dacă joci C la D5, în loc de nebunia la C5, care nebunia la C5 era unică, aici are două continuări cu care stă mai bine negru. De exemplu, tură C8, rege B1, asta, nebun F5 și câștigă, sau dama A5 aici. Și n-am mai continuat varianta și iarăși stă mai bine pentru că a deschis coloana C și iarăși se pare că greșeala lui destul de măreață a fost că a jucat H5 și aparent nu e ca într-un dragon unde trebuie să joci H5 și să oprești. H5 totuși e destul de naturală, dar eu oricum o să spar cu F3 și G4. N-am simțit că el trebuie să dea drumul la contrajoc atât de repede. Dar oricum, dacă trebuie să dea drumul la contrajoc, singura continuare corectă pentru alb e să dai nebunul pentru cal. Și după aia să joci așa, să-i deschizi regele și după aia să iei pionul în centru înapoi. Și 3-6, pionii sunt egali, dar eu am 2 cai și el are 2 nebuni și na, e destul de neclară, aș zice. Poate albul stă un pic mai bine, dar e destul de neclară. În fine, am greșit cu H5. Hai că mai am 4 minute din al doilea cronometru, deci întârzi cu partida asta și mai am multe partide să vă arăt. Încă 4 după asta. Deci F3 direct să dau spargerea cu G4, damă C8 să mă oprească sau să mă intimideze, rege B1 am jucat, puteam să joc direct turn HG1, puteam să joc și nebun G5, asta mă gândeam la un moment dat, sau puteam chiar și să joc G4. Incredibil, asta recomanda engine cu plus pe minus. H la G4, tur G1, sper că am zis bine plus pe minus. Uneori chiar mă doare și capul, uh, un fel de migrene sau ceva, sau chestii emoționale, habar n-am. În fine, deci puteam să joc G4 și să sacrific un pion ca să intru cu turele și după aia să ameninț H5, să dau H5 ulterior. Sau aici pot să bat și cu calul și tot stai bine cu albul. Da, și arată destul de bine. Chiar dacă scrie aici jos Black is better, nu are dreptate motorul aici, pentru că n-am deschis stockfish-ul. Ok, am jucat RGB1, că are sens, că și-a pus dama pe coloana C și pur și simplu vreau să mă duc mai în siguranță. C6 și turn de la G1. Aparent puteam să joc și G4 direct și aici m-am gândit totuși ceva timp
vreo 15 minute. Aici am consumat mult timp calculând varianta asta. Nebunia la C5, de aia la C5. Engine-ul îmi recomandă G4 aici, nu m-am gândit la G4, m-am gândit la prostia asta să mă duc să iau pionul, calea la 4 aparent este o gafă. Am văzut chestia asta că dă tura pe cal, tura pe cal, adică dă calitatea. Și ala de 5, dama 5, de 4 și obține pionii ăștia puternici și are nebun de negru și pion pe tură. Cal B3, dar are cei doi nebuni. Nebun F8 să-și apere nebunul. Asta în tot am calculat. Cal C1, tură E6 sau damă B8. Și poziția e foarte, foarte complicată, ba chiar negru stă un pic mai bine. Sau, da, e aproape egală. Aproape egală. Că are centru foarte puternic și dacă își activează nebunii și pune o tură aici, vine cu dama, sparge cu B5, are șanse foarte, foarte bune. Deși poate supraestimez, având în vedere că jucam cu un jucător de 1800. Dar ia să vedem, am mai calculat D6, damă B8, cal F1, asta, G4. De fapt am calculat dacă dau chiar pionul. Dacă joacă asta și mă uitam la chestii genul dau un cal B6 sau prostii. Dar n-au niciun sens sau după aia eventual cal B3 și am văzut că după damă E7 să-și apere și pionul C5. N-am nimic bun aici. Poate să vin cu dama să încerc să presez pionul C5, dar nu are efectiv niciun sens. Adică n-ar trebui să dai, să te duci așa de lacom. În primul rând să dai nebunul pe cal, aici e altă ipostază față de ce am văzut mai devreme, și după aia să iei pionul. Foarte lacom, calic. N-are sens. Când ai o poziție atât de bună. Bine că m-am abținut, dar vedeți cam ce tendințe aveam eu. Să joc concret, să câștig un pion, să nu știu ce. Bine că m-am abținut, noroc. Deci o să pun acum un semn de exclamare și plus pe minus. Da? Turn de la G1 a bătut. Eu am recomandat după partidă, poate era mai interesant dacă juca B5, chiar dacă pot să bat cumva și așa și după aia și așa. Nu știu, poate să sacrifică și piesă mai târziu, habar. Dama, în primul rând, are ce să caute pe C8, dama ar trebui să fie pe C7 și tura ar trebui să vină aici și după aia să dea B5. Da? De exemplu, nu știu, G4, tura aici. Să zicem că stau pe loc, da? Regea 1, B5. Sau bate și după aia dă B5. Și B5 și după aia dă B4. Dacă da, e o chestie de tempi, e o chestie de care pe care, calcul. Dar el a bătut, a scos tensiunea aceea de 5 tură B8 și a fost prea lent. Măcar de ar fi jucat tură B8 direct. Asta aș fi înțeles, dar așa, na. I-a fost frică că iau pionul ăsta, dar nu înțeleg. Nu cred că l-aș mai fi luat după ce am văzut variantele de mai devreme. Că iarăși poate să facă asta cu atac din nebun și aici chiar obține o variantă mult mai bună. Asta sau împinge pionul, mi-atacă nebunul, câștigă un tempo. Mamă, deja s-a dus și al doilea cronometru, 18 minute. Incredibil, ok. Da, analizez partidele prea mult și de asta videoclipurile mele durează extrem de mult, dar vedeți și voi că e necesar analiza, nu? Deci asta e o continuare extrem de slabă pentru Alb. Deci tura B8 ar fi fost bună. Uite, o semn de exclamare. Nu știu dacă o recomandă engine-ul, dar are sens. Și n-am deschis engine-ul acum. Oricum, nu contează. Ce ala de 5, ce ala de 5, tură B8 greșeală, pentru că ce jucați aici pozițional ca să împiedicați B5. Logic că nu mai putem să luăm pionul și nici nu mai și nu jucăm G4. Hai, sper că ați scris în comentarii. M-aș bucura să văd mai multă lume. Bă, vreau măcar un comentariu la videoclip. Haideți, vă rog frumos. Bine, cred că trebuia să zic asta la începutul videoclipului. Dar mă rog, dacă suntem cam pe la jumătatea videoclipului, mi-am adus aminte că trebuie să zic să vă rog să dați subscribe și să vă apreciez. Vă mulțumesc frumos pentru că vă uitați și mă ajută foarte mult să creștem canalul împreună și să trecem de 300 de subscribers să ajungem, nu știu, la 400, poate la un moment dat, la 500, la 1000. Nu știu, eu sunt destul de optimist. Și sper că ați găsit mutarea corectă. Asta e. De fapt, poți să te duci cu nebunul, poți să te duci cu calul. Eu am ales să mă duc cu calul. Că prefer să am nebunii. Și da. Și voiam să vă mai zic tot pe chestia asta de subscribe. Poate dați și share, poate dați și like. Dar mi-ar plăcea foarte mult un comentariu. Măcar unul. Da? Să scrieți orice vreți. Deci am adus cu calul. Aparent și tură C1 este o idee să joci și să ai plus pe egal. Și nebun B5 poți să joci așa direct. Și dacă ții calul e chiar și mai bine, aparent.
asta. Și atac pe D6, dacă se apără așa, o să iau, și după aia iau, sau iau cu dama, pion în plus, poziție mai bună, pregătesc G4, dar în fine, mie mi-a plăcut să țin nebunul pe tablă și am jucat ca al B5, a dat nebunul, nu era obligat să dea nebunul, dar oricum era o poziție destul de grea pentru el și am preferat să țin nebunul, să obțin o poziție de genul ăsta cu cei doi nebuni. A jucat din tură și acum am jucat cu calul aici, ca să presez pionul și i-am eliberat poziția. Puteam să joc și nebunia la C5 și să dau nebunul pe cal și după aia să împing D6 și să câștig. Aici câștigam calitatea forțată, de exemplu, asta. De fapt, nu câștig calitatea forțată, dar măcar împing pionul. Un pion liber, după aia pot să joc al C4, vin cu tura, acum deplasez tura înapoi și poate împing pionul. De asemenea, am presiune și pe pionul ăsta, în unele variante, că nu, desigur că nu vreau să permit B5. Dar în fine, eu am vrut pur și simplu, aparent și dama C4 e extrem de bună. Eu am jucat cal C4 să iau pionul, damă C7 și acum într-adevăr i-am luat pionul pentru că îi pică calul. N-a bătut, dacă bătea îi pica și calul și îi pica și tura după aia. Vedeți ce poziție era din păcate. Și ok, acum nu prea mai necesită atât de multe comentarii, dar mie mi-a plăcut, mi-a produs un sentiment, o satisfacție foarte bună, foarte mare partida asta. Cale 8, să încerce să schimbe calul, G4, mă duc după el, la atac. Voiam să pun semnul de cu atac, dar nu aici trebuie să dau click dreapta. Am bătut cu tura, aici m-am gândit. Aici m-am gândit 5 minute. Ok, hai să încercăm să facem videoclipul mai scurt. Și îmi cer scuze, sper că nu o să-mi ziceți că sunt mincinos, că deja am înregistrat 22 de minute, după aia poate o să fie videoclipul 50 de minute, 60 de minute. Sper că nu-mi ziceți că sunt mincinos. Doamne, că zici mereu că faci videoclipurile scurte, dar le faci de o oră. Dar sper că apreciați analiza și faptul că ofer cât mai multă cantitate și mai multe informații, mai multe noțiuni din ceea ce gândesc, din ceea ce am gândit în timpul partidei. Și, adică, cred că înseamnă mult, după părerea mea. Mai ales pentru jucători care sunt în creștere, pentru un jucător aspirant. Înțelegeți? Bun, deci aici m-am gândit 5 minute cu ce să bat. Turea la G4. Aparent și dama E2 e bună. N-am văzut-o în timpul partidei. Și am arătat-o de engine. Asta s-ar fi întâmplat în partidă. Și m-am mai gândit și la H5. De fapt, nu, nici n-am pus aici. Feia la G4 m-am mai gândit. Feia la G4, dar mi-era un pic frică că nu mai reușit să deschid poziția cu pione. Am zis că planul e oricum să joace chestia asta, mi-atacă nebunul, pot să iau, bate, H5 și nu e obligat să reacționeze, poate să joace tură C7 și, ok, nu are descoperiri de cal foarte bun decât cal B3, amenință într-un fel, și m-am gândit în sinea mea că dacă bate și poate reușește să se ascundă cumva, nu știu, tură F7, de exemplu, rege F8 și nu mi-era clar, adică sigur că albul stă mult mai bine, am pion în plus, am atac la regele lui, dar nu mi-era atât de clară față de cum am jucat eu. Tura aia la G4 mi s-a părut mult mai clară și se pun două semne de exclamare. Pentru că sunt entuziasmat. Sigur că nu e de două semne de exclamare, nici măcar de un semn de exclamare, că e o mutare naturală. Poate, na, un singur semn de exclamare. Deci cal de 6. Aoleu, mi-am dat pixul pe jos. Ah. Bă, de fapt nu. Nu, am dat doar încărcătorul pe jos. Cal de 6, calea la de 6, dama la de 6 a trebuit să-mi scoată blocada, să încerce să vină să mă atace la rege. H5, tură C7, H la G6, F6. Da, cumva varianta asta mi s-a părut mult mai clară pentru că turele sunt complet deschise, pionul ăsta e mai puternic și acum vin și cu dama și am și timp în plus. Dama H2, sigur că putea să bat direct și după aia să joc. Asta cred, asta. Asta. Și după aia iau aici. Dar a încercat să blocheze poziția, damă H2. Cal B3 încearcă să vină spre mine, doar că îi trebuie încă vreo 4 mutări în plus. Și tot nu o să reușească pentru că am piese mai bine plasate. Nebunului din G7 e doar de apărare. Eu am doi nebuni care și atacă și apără.
Tură H4. Asta am găsit-o foarte clinică continuarea, că puteam, și am notat și timpii. Calbe 3 mai are 14 minute, tură H4 mai am eu 28 de minute pe ceas. A, da, dacă nu am menționat sau trebuie să mai readuc aminte, am zis în videoclipul trecut că se juca la 60 de minute plus 30 de secunde. Și o să mai zic și câteva povestioare despre turneul de la Felix, cum a fost, poate vă întrebați. În fine, deci, imediat o să povestesc. Deci, oricum, asta era mutarea cea mai naturală, domne, poți să te întrebi, domne, dar de ce n-ai jucat damă H7, știi? Damă H7 șah, te infiltrezi și pe aia poate joci nebun H6 cu ideea asta, șah, asta și nu știu ce faci. Iei tura, da, merge. Albul câștigă și aici. Dar am văzut dar nu e mat încă, mai durează mult până e mat și am văzut că tura H4 amenință mat. Tura H4 amenință tura H8 și e complet pierdut. Singura continuare este să plece din rege. Și da, a plecat din rege, tot tură H8 am jucat pentru că dacă mi-a e mat, tură H8 cu un semn de exclamare, că dacă joacă asta, asta, asta și ca să pun în slow motion, cu tura din spate, șah și mat. Și atunci a trebuit să fugă din rege și acum nici măcar nu i-am luat tura pe gratis. Pentru că am vrut să-l dau mat mai repede. Am jucat damă H7 cu ideea brutală, damă G7, mat. Și aici a venit să-și dea o tură. Ideea e că dacă îmi bate, o să bat cu șah, trebuie să se ducă pe ultima linie. Asta e singura mutare și după aia asta. Și acum iarăși are o singură mutare, e tăiat în semn de foarfecă cu dama și cu tura și atac regele, trebuie să dea dama și după aia logică bat cu tura. Și dacă bat cu dama e mat, de fapt. Pentru că am nebun. Observați cât de puternic e nebunul din partea stângă. Asta am realizat și eu în timpul partidei. Deci, perechea de nebuni. Sau nebunul de alb. Dar nebunul e de aceeași culoare cu pionii. Am reușit să scot în afara cuștii. Deci foarte important. Și aici a venit să dea o tură ca să mă distragă. Am bătut cu nebunul. Dau un C7 ca să scape cu regele. Ok, mi-a expirat și a treia alarmă. Îmi cer scuze dacă durează foarte, foarte mult, dar sper că vă place. O să vă arăt și partidele de la Blitz. În fine, deci am luat nebunul, șah, rege, i-am luat cu șah, i-am dus regele la plimbare. Ha, cam brutal, îmi pare rău pentru că cred că, dar nu era chiar atât de supărat, chiar atât de trist, că juca destul de repede. Și jucam și eu instantaneu. Și am comis greșeala nebune 3. Am jucat toate mutările astea instantaneu, și eu și el, ca la bullet, efectiv. Haha, în febra luptei am jucat instant, în febra luptei, v-a plăcut? Am jucat instant mutarea asta și celelalte mutări, că și el juca repede și eu jucam repede ca să terminăm partida și am crezut că e mat în două mutări, nici nu am văzut că a târnat nebunul pe B5. Am crezut că nebunul ăsta e prins cumva, e solidificat, nici nu m-am gândit că poate să bată cu regele și să scape. Și putea să ia. Nici nu știu de ce n-a luat. Poate pentru că a jucat instantaneu și el. A jucat cu calul înapoi. Asta am sesizat și după aia am venit să dau un șac de tură. Am crezut că e mat în poziția asta. Am crezut că nebunul ăsta e apărat. Dacă ar fi fost apărat, de exemplu, dacă era aici nebunul, să zicem, asta și pierde o mutare și acum e mat. Dacă nebunul era aici, era protejat, sau dacă joacă asta, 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 se repetă poziția și pionul ăla negru era un pion de alb. De fapt, nu, că pionul după aia poate să fugă cu regele, poate să fugă cu regele pe aici. Dar înțelegeți voi, am avut un moment de orbire, de uluire, efectiv. Și a jucat și el calul, a blocat, după aia am dat șah și a bătut nebunul de data asta, a găsit mutare și m-a surprins complet. O să pun două semne de exclamare. Dar după aia am luat dama și a cedat. Și am pus și un emoji aici. Bun. Și cam asta a fost partida din runda a patra. Și o să vă mai zic câteva povestioare acum, la jumătatea videoclipului. De exemplu, cum a fost la băile Felix? Poate vă întrebați. O să scot și prospectul, ca să vedeți și premiile. Au fost 300 de participanți, o să vă arăt și linkul de pe Chess Results. Jucători din toate țările, din Panama, din Siria, din India, din Argentina, da, de unde am mai fost? Din foarte multe țări. Logică de aproape, din Ungaria, din Ucraina, din Serbia, din Polonia. De unde au mai fost? Au mai fost din foarte multe țări. Cred că și din Bulgaria, nu știu exact.
În fine, o să vă arăt după ce rezultați, o să pun o mică pauză la înregistrare și după aia revin, dar asta nu o să se simtă la voi pentru că este oricum în reluare, o să vă postez pe YouTube și o să revenim cu postatul frecvent, o să mai facem live stream-uri. Deci vă mulțumesc și revin imediat. Ok, gata, am revenit. Hai să găsesc linkul pe Chess Results. Deci, Chess Results și vreau să vă arăt și prospectul de la Felix și după aia mai am să vă arăt runda a 5-a, runda a 6-a, runda a 7-a și runda a 8-a. Din păcate, la runda nu am prezentat. Hai să vedem. Și eventual ulterior, ce mai vreau, în alt videoclip vreau să vă arăt și partidele de la Blitz. Le-am salvat pe toate. Acolo am reușit să iau premiul la 300 de lei. Și după aia, în alt videoclip, o să vă arăt partidele de la Timișoara, toate 9 partidele, 9 rundele. Și... Dar stați un pic că trebuie să caut turneul Felix și să fac imaginea mică. Și cum era acolo? Mai să știți că erau 3 săli sau 2. Eu știu că erau 3. Și în prima sală jucam vreo 130 de oameni. Da? Vreo 130 de inși. Nu jucat în prima sală. Gata, pot să fac imaginea mică și deci era foarte cald, extrem de cald. A fost și vremea afară instabilă. Nu prea ne lăsa să deschidem geamul. Nu a lăsat să deschidem geamul deloc. Politica hotelului, Hotel Prezident din Băile Felix. Deci, și o să vă arăt și pe Google Maps repede unde este locația și cât de mulți oameni au venit. Deci, ia vedeți aici pe ce results. Deci, din toate țările, Serbia, ce țări n-am mai pomenit? Am zis Polonia, Moldova, Republica Moldova, din Rusia, că e cu steagul FIDE, da, vedeți Panama aici, Panama, a venit cineva din Panama, vă vine să credeți, a venit cu avionul din Grecia, au venit, din Argentina a venit un maestru internațional care în trecut a avut 2400 sau 2450, are și mi se pare că 3 norme de maestru, mare maestru, am auzit chestia asta. Din Slovacia au mai venit, țările astea de pe lângă, știți? Ungaria, Slovacia, hai să vedem de unde mai sunt. Din Turcia era cine? Doruk. Da, n-avea el o Doruk. Ăsta m-am întâlnit la cazare. Din Armenia era cineva. M-am întâlnit cu 2 turci. M-am prietenit cu 2 turci. Doruk și am uitat cum îl cheamă pe celălalt. În fine. Mi-aduc eu aminte când îl văd pe listă. Uite, Arda. Arda, da. Da, și a fost un turneu foarte, foarte greu. Din Georgia a venit cineva, vine să credeți, din Siria am stat de vorbă cu jucătorul care a jucat în prima rundă, am arătat partida. Deci, greu, un turneu foarte, foarte greu. Vremea a fost foarte instabilă. Întâi a fost frig, erau vreo 5 grade, după aia 7 grade, după aia au fost 15 grade, 20 de grade. Hai să vă arăt. Deci, Cluj și aici, pe la Oradea, Băile Felix. Pentru mine n-a fost drumul chiar atât de lung, având în vedere că vin din Cluj. Am mers cu autocarul până la Oradea 40 de lei și după aia de la Oradea am luat un autobuz. Am cheltuit o grămadă pe mâncare totuși. Aici era, în Băile Felix, este un fel de comună sau nu știu, dar unii zic că este oraș, de exemplu, Sunt Martin, că este oraș sau localitate. Bă, ca să nu se spere nimeni, eu să zic că e localitate, pentru că chiar și comunele și satele și orașele sunt toate localități. Și deci în localitatea Băile Felix, dar sunt chestii diferite, Băile Felix și San Martin, oricum. Și e foarte greu când n-ai mașină. Eu am stat singur în cameră, deși m-a cam enervat vără meu în altă cameră. Asta rămâne între noi, nu mai ziceți la nimeni și nu știți cine e vără meu. Eu am stat pe aici, pe la Theo Guest Rooms. Uitați aici, sus, la Theo Guest Rooms. Și s-a jucat la Hotel President. Deci eu aici am stat la Theo Guest Rooms, sus, vedeți? Și nu e cea mai bună pensiune, dar în fine, nu o să zic nimic mai mult de atâta. Doar că nu vreau să mă mai întorc în Băile Felix pentru că n-am luat niciun premiu, nici acum, nici în ceilalți ani. Și unde e Hotel President? Stați așa, deci de o guest room, o luai în jos și pe aici e Hotel President, nu? Știu, aici e Hotel Hyperion, sensul giratoriu îl făceai până aici. Uitați aici, Hotel President, aici s-a jucat.
Edita mai locația, Hotel Prezident, nici nu știam că e Banca Transilvania. Deci Hotel Prezident cu Aqua Park, foarte șmecher la piscină, e ok, deși am răcit când am fost la piscină afară, dar uite, Aqua Wellness Prezident, cumva pe aici am fost la piscină, da, da, da. Astea sunt piscinele de afară, am fost și în asta mare, și sunt și piscine înăuntru, dar, mă rog, bătea un vânt, deci bătea atât de tare vântul, nu e recomandat să te duci iarna, dar, mă rog, te călești, ce să zic. Wow, și stadion, nici n-am văzut stadionul, poate am trecut pe lângă el. În fine, șmecher cât de cât, dar îți trebuie mașină, că poți să ajungi departe din toate locurile. Oradea am putut să vizitez puțin și dacă e să vă arăt și prospectul, mai turneul e ok, doar că e foarte greu. Sunt 300 de oameni, e foarte sălbatic turneul. Na, ce să zic, e sălbatic pentru că, na, am fost 130 de oameni într-o sală mică, nu era deschis geamul, era extrem de cald, de murea, eu veneam îmbrăcat la costum, că așa fac eu, sunt mai nebun de obicei, dar sunt premiile mari, de asta au venit atât de mulți oameni. Eu, de exemplu, am tras la 9 locuri, 9 premii, da, deci sunt 6 la general, 6 la general, 17.000 de ron plus cupă, 2, 12.000 de ron plus cupă, 3, 10.000 de ron plus cupă, 4, 6.000, 5.000, 4, de 6 premii și la categorie la 2200 cu 2000, 3500 locul 1, 2500 locul 2 și locul 3 1500 de ron. Și da, premiile sunt extrem de mari. Um, extrem de mari. Felicitări organizatorului, felicitări domnului Samu, felicitări domnului Muntean pentru că au reușit să organizeze acest concurs și felicitări și sponsorilor, felicitări și arbitrilor. Nu-l cunosc pe domnul cu părul un pic mai lung, nu știu cum se numește, dar știu că mai era arbitră doamna Margareta Surivan. Uh, deci felicitări tuturor, felicitări organizatorilor. Da, nimic de comentat decât, da, eu mereu am avut ghinion, mi-a mers și rău. Am jucat bine de jucat, doar că, nu știu, nu am reușit în niciun an, am venit în 3 ani, încă de la prima ediție din 2023 și n-am reușit în niciun an să iau premii, să iau premiu. Este foarte greu turneul, este destul de sălbatic, observați că sunt foarte mulți jucători 2200-2100, turneul e sub 2200, mă rog, așa. Dacă avea 2201, nu îi permitea pe 2200. A zis la microfon domnul Samu că, domne, putea să pună limită de 2210 sau 2250. În fine, ce m-a deranjat un pic, că domnul Samu, am respect față de el și față de toată lumea și le-am zis mulțumiri și felicitări lor pentru organizare, dar ce nu mi-a plăcut a fost discuțiile anapoda, discuțiile aiurea, de exemplu, comentariile la Blitz, de exemplu, că a zis cineva, a zis, da, domne, deschideți un geam, spargeți un geam și a zis nenea că, da, certați-vă dumneavoastră cu cei de la Hotel Prezident, că, na, nu vrem amenzi sau nu știu ce. Comentarii aiurea la microfon. După aia altă chestie, uh, cu asta, cu Elo, că să nu ne mai plângem că le-a permis jucători, uite, din Chile, asta e din Chile, nu? Nu, din Filipine, Vuelban Virgilio din Filipine. Sunt curios dacă a luat vreun premiu. Câte puncte a făcut? 6 puncte, n-a luat niciun premiu. Nici nu s-a prezentat la fel în ultima rundă. Ba nu, s-a prezentat, dar nu s-a prezentat adversarul lui din Armenia. El s-a prezentat. Da. Turneul sălbatic, unde sunt pe listă 297 de participanți. Uh, Da, 2 de 2200, o grămadă de 2100, până la numărul 49, deci 47 de jucători de 2100, unde apar și eu cu numărul 43, 2109 și turneul era sub 2200. Da, în fine, după aia, alte comentarii aiurea, în fine, nu prea mi-a plăcut în niciun an să merg la Băile Felix pentru că nu m-am simțit în largul meu, foarte mulți străini, foarte mulți care încearcă, foarte dârză competiția, trebuie să nu stai cu nimeni, trebuie să joci, trebuie să fii foarte concentrat, trebuie să-ți dai loc in, trebuie să fii foarte liniștit, trebuie să știi pregătirea de acasă, trebuie să fac imaginea mare și după aia vă mai arăt și partidele celelalte și după aia gata. Deci asta e partea a doua, nu mai fac și partea a treia, cred, nu știu. În fine, să vedem cât de lung e videoclipul. Sper să nu mai devin emoțional.
și să nu mă mai emoționez cu următoarele partide. Sau poate îl fac mai scurt pe ăsta, arăt doar două partide și pe aia arăt următoarele în altă parte, dar le filmez back-to-back. Băi, e foarte greu, e foarte greu un asemenea turneu de asemenea învergură. Desigur că toată lumea poate să comenteze de pe margine sau jucători, dar trebuie să empatizăm un pic, trebuie să fim un pic de înțelegători și de organizatori, pentru că este extrem de greu să organizezi un asemenea turneu. Vin 300 de participanți, probabil că 100 din România, estimez, 100 din România sau mai mulți din România și după aia restul din toate celelalte țări. E greu să răspunzi la telefon, să programezi cu cazări, să le găsești cazări, să te ocupi de chestiile astea, să negociezi. Deși mi s-a părut un pic cam greșit, cam proastă negocierea acum e doar pe lângă, la piscină, că aveam o mică reducere la piscină, mică reducere pentru că prețul normal era 45 de lei și eu am dat 40 de lei. Deci a fost o reducere de 5 lei. Și asta era 40 de lei preț pe 5 ore, 5 ore stat la piscină, da? Și pe toată ziua era 50 de lei și era reducere de 10 lei la 40 de lei. Dar nu puteam să iau pe toată ziua pentru că eu aveam rundă dublă, aveam o rundă la ora 9 dimineața și o rundă la 4 seara. Deci n-aveai cum să te duci la piscină să-ți programezi toată ziua. Desigur că erau câteva facilități dacă erai cazat la hotel prezident, dar n-are nimeni atâția bani să dea, nu știu cât e, 200 de lei pe noapte, 300 de lei pe noapte. Am stat la o pensiune unde am dat 120 de lei pe noapte și acolo am simțit că am fost fraierit, pentru că au fost condiții cam nașpa, adică a bătut vântul mai tare și a dat geamul jos, era gunoiul mic, na, probleme cu spațiu, nu aveai mereu apă caldă, na, te sufocai în cameră, nu era aer, în fine, e și perioada destul de nasoală, iarna, greu, și perioada destul de rea în România, adică cu politica și politicienii și așa mai departe, și toate prețurile care cresc și la cazare și la mâncare și la tot felul de chestii, taxa la turneu scumpă, dar se justifică cu premiile, doar că n-am luat niciun premiu. Eu vă zic că am fost în anul 2023, am fost și în 2025, anul trecut, și extrem de greu, trebuie să... Deci investiția, aș zice, nu știu, pe mâncare, cred că am dat vreo 250 de lei, plus transport, cheltuieli, nu știu, 250 de lei mâncarea, pe transport, că am dat și pe Bolt, după aia autocar, 35 cu 40, undeva la 80 de lei, 80 cu 250, 330, taxa 400, 330 cu 400, 730 și cu cazarea 600, 1330, plus minus 1330, 1400 de lei turneu. Și da, și taxa de la Blitz 100 de lei, dar am câștigat 300 de lei, deci eu undeva la 1400 de lei turneu și am recuperat 200 de lei profit. Da, cam așa, 1400 de lei și 200 de lei, pentru că premiul a fost 300 de lei la Blitz și taxa a fost 100 de lei. Da, scump turneu, greu, pentru 5 zile, 5-4 zile, cam așa. Greu, extrem de greu. Jucători care sunt scăzuți la Elo și vin să lupte pentru premii, pentru bani, pentru... Sigur că ori s-au scăzut din motive de sănătate, ori că nu mai pot, ori că s-au scăzut ca să facă bani, ori... Tu trebuie să-ți demonstrezi valoarea. Mai ales, e o oportunitate foarte bună, hai să zicem și beneficiile, oportunitate foarte bună pentru juniori, pentru jucători care sunt tineri și vor să crească, pentru jucători care s-au antrenat, care au făcut cărți și sunt în ascensiune, în care cresc și pot să facă plus 100 la Elo. Uite, exemplu cel mai bun, anul trecut, Stângu Alin, da? Un tânăr, nu știu de unde e, dar e legitimat la clubul muncitoresc Reșița. Felicitări clubului Reșița, unde mai sunt acolo și Corcsec și Pădurean. Și Vodova Ionel, cred, sper că nu mă înșel. Și uite, exemplu cel mai bun, Stângu Alin, anul trecut, în 2025, a luat locul întâi. A câștigat, nu știu, 15.000 de lei, 16.000 de lei, cât a fost. Se scade și impozit, asta nu mi-a plăcut. Că se scade și impozit. Domnule, dacă pui premiile, de ce nu pui premiile după impozit, știi? Bine, într-un fel cred că și la Federația Română de Șah se face chestia asta. Sunt niște chestii care sunt nasoale din punct de vedere financiar, dar nu au ei treabă într-un fel. Sunt foarte multe cheltuieli adiacente, de exemplu cazare, mâncare,
care să scumpesc de la an la an, o să vedeți în 2027 și mai scumpe, în 2028 și mai scumpe. Și premiile se măresc un pic. La Sasomi este printre cel mai bun turneu, cu premiile cele mai mari. Și respectă cuvântul, cred, sigur 100% dă premiile. Eu n-am luat niciodată premiul, deci nu pot să zic, dar am luat doar la Blitz. Dar în fine, vreau să zic că trebuie admirat, trebuie aplaudat, trebuie respect. Încă un lucru pe care aș vrea să-l menționez uh, este că ar trebui mai mult promovat, ar trebui mai multă promovare. Nu știu dacă își doresc asta domnii organizatori, domnii arbitri, domnul Samu, dacă își dorește. De exemplu, eu aș fi putut să înregistrez partidele, să fac stream, să promovez pe YouTube, pe Facebook. Nu am o audiență atât de mare. Sunt sigur că 100% sunt jucători din turneu care sunt antrenori mai mari, adulți, antrenori, profesori de șah, oameni care au academie de șah. Am văzut oameni care aveau pe spate Academie de șah din Lvov, adică știți, din Ucraina, sigur din Ungaria, poate din Serbia. Sunt oameni care au mai multe relații, mai multe conexiuni și dacă promovează chestia asta, dacă se pune și media și filmare și se promovează și partidele și un șah de calitate, frumos, sigur că ar fi mai bine, mai bine. Eu vă zic că locația la Hotel Prezident nu e cea mai bună, pentru că nu au cele mai bune săli. Eu vă zic, cel mai bun lucru, așa, la modul general, după părerea mea, că am și o părere, pot să mă exprim, este canalul meu de YouTube, e videoclipul meu. Doamne, dacă îți place, poți să te uiți la videoclip, dacă nu îți place, nu te mai uita la videoclip. Deci, părerea mea că unde ar trebui să se organizeze concursuri de șah ar fi cel mai bine într-o sală de sport, într-o sală de sport, pentru că acolo este aerisit, este mare, este mult spațiu, poți să respiri, poți să muți, poți să te miști pe lângă masă, poți să, vorba vine, poți să dai din mâini, poți să te desfășori, poți să joci echilibrat, poți să joci bine, poți să joci liniștit, poți să nu mai dai vina pe nimeni decât pe tine, deși eu oricum dau vina pe mine pentru turneu și pentru alte turnee. Dar asta este recomandarea mea. Apoi, altă recomandare ar fi într-un oraș de seama Oradea. Oradea. După aia implicat sponsor, mai mulți sponsori și media. Nu știu, TVR, Pro TV, habar n-am. Nu știu, promovare. Promovare. Cel mai puternic turneu din țară de sub 2200 cu premiile cele mai mari și cei mai mulți jucători, cel mai mare turneu Open internațional cu 300 de inși din toate țările, din vreo 30 de țări. Habar n-am, promovare, vă dați seama că ar prinde. Eu numai că fac pe YouTube și o să prindă. Și ce? Eu am 300 de subscriberi. Mare chestie. Sunt alții care au 1000, 10.000, au audiență de 100.000 de vizualizatori, de, nu știu, 100.000 de subscriberi, poate 1.000.000 de vizualizatori. Deci vă dați seama că contează chestia asta și în relație cu a câștiga mai multe fonduri, mai mulți bani, condiții mai bune, tratații mai bune condiții mai bune pentru jucători. Nu știu, poate o masă să primească. De ce nu? De ce nu? Poate niște dulciuri, poate niște suplimente. De ce nu? Niște apă, pixuri, chestii. Zic și eu niște recomandări. Acum vă rog să nu vă supărați pe mine dacă sunt prea critic sau dacă analizez prea mult sau dacă sunt nesimțit. Scuzele mele de rigoare dacă sunt rău, dacă sunt prea opacoste. Dar zic și eu ce-mi stă în gând, ce-mi stă în suflet și da. Vreau să înțelegeți că este un turneu foarte greu, turneul de la Felix Asomi în fiecare an și jucătorul de rând sau jucătorul care face performanță, e foarte multă presiune pe el. Pe el sau pe ea, pentru că sunt și fete. Da. Deci este foarte multă presiune. În spatele fiecărui jucător este o echipă, părinți, antrenori, da, de unde și ia pregătirile, tot felul de materiale, uh, colegi, prieteni, care influențează mai mult sau mai puțin, sau competitori din turneu. Și este multă presiune, este foarte multă presiune și trebuie condiții cât mai bune. Pentru că este foarte ciudat, e ca și cum te duci într-o comună
premii de extrem de mari, exorbitante, de zeci de milioane, sute de milioane și e noroi, e ploaie, e vremea nașpa, e căldură, n-ai aer, e ridicol, efectiv, e ridicol. Înțelegeți la ce mă refer? Nu zic că, uite, un exemplu foarte nasol, îmi pare foarte rău pentru domnul Bargan Sergiu. Și anul trecut a avut 6 din 6, anul ăsta a avut 5 din 5 și a terminat rău. A terminat nasol, a făcut un punct din ultimele 4, a avea 5 din 5 acum, a făcut două remize și a pierdut două, mi se pare, cred. Și cred că a terminat cu 6 puncte. Haideți să verificăm. Și nici argentinianul a terminat pe locul 3. Și câți bani a luat de pe locul 3? Ok, a luat bani, într-adevăr. Locul 3, 10.000 de lei plus scupă. Și scazi impozit, nu știu, cred că a luat vreo 9.000 sau 9.500 de lei. Și ce înseamnă în dolari? 2.000 de dolari, 2.000 și ceva de dolari. Și cât a dat pe avion, dus întors. Vă dați seama, înțelegeți la ce mă refer? Și uitați, runda a noua. Uitați, Bargan Sergiu nu e aici. Norocul românul nostru, Pavel Sebastian Ionuț, ia să vedem, e tânăr? Nu, 94, 32 de ani. Felicitări, Doamne ajută. Este tânăr. Felicitări. Bravo. Din Rarâul Câmpul Lung Moldovenesc, din Bucovina, presupun. Cred. Uitați, mulți străini, top 10. Nu sunt români aici. Ilongțai, felicitări lui Ilongțai. Ilongțai, am jucat cu el. Sau Ilongja, cum se pronunță. Corksec, a terminat pe 18. Da. Unde este? Bargan Sergiu, pe 23. Și a terminat cu 6 puncte. Deci, ia să vedeți, după runda a 5-a, el era pe locul 1. Clar favorit, 5 din 5. E un turneu foarte, foarte, foarte greu. Și mai ales ultimele 4 runde, contează foarte mult ultimele 3 runde. Grecul ăsta, sunt curios, ce premiu a luat? A terminat cu 6 puncte, incredibil. Și era pe locul 2 după 5 runde. A pierdut una. A mai pierdut una. A făcut o remiză. Ok, a câștigat una. Dar, da, un turneu extrem de greu. Pierzi două și te-a aruncat în afara premiilor. Grecul a terminat pe locul 10. Poate a luat premiu, cine știe. Sperăm. Da, a tras la 9 premii. Nu se știe dacă a luat sau nu. Dar, în fine, nu trebuie să le fac analiza eu altora. Să zicem că îmi fac analiza mea. Eu n-am luat niciun premiu. Vă zic sincer, am terminat varză. Dacă ne uităm la mine, eu sunt cea mai mare rușine. Vă zic că nu m-am prezentat în ultima rundă de nervi, de supărare. Da, am terminat pe 84, eu început de pe lista de start pe 43, am terminat pe 84, minus 5 la Elo, 5 puncte din 8 și da, am pierdut partida asta pe care nu trebuia să o pierd. Runda a 6 urmează să o vă arăt. O să fac alt videoclip ca să nu le fac extrem de lungi, maxim o oră să fie. Am pierdut și runda asta și după asta am zis gata, e clar turneul. Și am testat ce se întâmplă dacă nu te prezinți și nu o să mai fac asta niciodată în viața mea. Am văzut că nu te scazi la Elo, nu te scade Elo, dar măcar dacă mă prezentam și câștigam ultima rundă, câștigam plus 6. Bine, e și altă poveste, dar nu vreau să mai intru în detalii. Bun, și da, cam astea sunt rezultatele, cam asta e ceea ce să vă arăt. Da, după aia, dacă ne uităm pe Google Maps și ne imaginăm de unde au venit toți jucătorii ăștia, până în România, din Ungaria, din Slovacia, din Serbia, din Bulgaria, nu știu, nu prea am văzut pe listă din Bulgaria, din Republica Moldova, din Ucraina, din Polonia, din Slovacia. Unde e Slovacia? Slovenia, Slovacia, unde e Slovacia? Uite, Slovacia aici sus. E foarte departe Slovacia de Slovenia, foarte ciudat. După aia, din Grecia, din Turcia, din Siria, din... Bine, asta din Siria mi-a zis că stă în Ungaria, de fapt. Da, e doar cu steagul Siria. Mă rog, treaba lor. Din Armenia am văzut pe unul, din India au venit câțiva, din Argentina. Argentina, voi știți unde e Argentina? Din Argentina a venit cineva de aici, din Panama. Unde e Panama? Eu nu știu unde sunt. Uite aici. Voi vă dați seama. Bine, apare cu steagul Panama. Acum poate nu știu eu toate dedesubturile. Poate veni din Europa, poate a legat cu alte turnee. Că ea din Turcia au mai jucat. Era cineva care era din Coreea sau ceva. Avea ochi, avea asiat, apărea ca și cum ar fi asiatic. Și mi-a zis că a jucat
avea pe spate cu Tata Steel, a jucat la Tata Steel în Olanda și după aia au mai fost câțiva, au fost doi turci care au jucat în Ungaria și au jucat și ei la Tata Steel, mi se pare, sau la ceva în Ungaria și după aia au venit în România. Da, dar costă să te plimbi așa prin toată lumea, costă. În fine, eu o să mă pregătesc să închei videoclipul. Știu că trebuia să fac toate partidele, dar n-am făcut. Dar o să urmez în următorul videoclip. O să fac, deci mai am runda a 5-a, runda a 6-a, runda a 7-a și runda a 8-a de prezentat. Următorul videoclip, partidele de la Classic și după aia un alt videoclip, partidele de la Blitz. Da, uite, altceva ce nu mi-a convenit la Blitz. 5 plus 0 față în față. Cum să pui, domne, 5 plus 0 față în față? Nu poți să faci așa ceva și după aia să zici că să nu spargeți ceasurile. Nu ai cum. Eu o să vă arăt runda a doua, aveam damă în plus cu domnul Bargan Sergiu și am pierdut la timp. Urma să dau mat în 3 mutări și am pierdut la timp. E, e inacceptabil. Efectiv, este complet inacceptabil. Pune o secundă increment, pune 2 secunde increment, dar nu pune 5 plus 0. Că nu e de parc, nu e de hai hui, nu e de țigăneală, nu e online. Online poți să joci 5 plus 0, dar în față nu poți să joci 5 plus 0. Nu e șah, ăla nu e șah, joci la șmecherii, joci să tragi de partidă, joci să nu... Și eu în ultima rundă eram complet pierdut din deschidere plus 3 și după aia am reușit să câștig, să o întorc. Da, în fine, nu e... Și cumva am luat premiul la Blitz. Deci de asta nu-mi place turneul, nu-mi place la băile Felix, pentru că cumva ți ieși din zona de confort și nu e cum ai trata un șah normal, natural. Și la turneul de la Clasic trebuie să joci niște bălării, joci și bați, joci pe ceas, pui presiune pe ceas, nu trebuie să joci perfect neapărat pe tablă și după aia să mai ai 3 minute pe ceas și după aia să gafezi, să greșești. Deci și timpul, și 2 runde pe zi, e foarte multă presiune, vreau să înțelegeți chestia asta. Dar în fine, eu oricum am foarte multe aplauze față de organizatori, față de jucători, respect pentru domnul Samu, pentru domnul Muntean, pentru doamna Margareta Surivan, pentru domnul celălalt arbitru pe care nu știu cum îl cheamă, pentru toți participanții, felicitări. Felicitări pentru că v-ați prezentat, felicitări și mie pentru că m-am prezentat. Urmează să vă mai arăt următoarele 4 runde și turneul de la Blitz și cam atâta. Asta a fost runda a 4-a și plus comentarii pe lângă. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și încă nu v-ați abonat la canal, subscribe mai jos. Dacă ați făcut-o deja și simțiți nevoia să împărtășiți cu alții butonul de share și distribuiți, vorbiți prin viu grai despre canalul meu de YouTube, despre videoclipul ăsta și despre următoarele care o să apară. Și dați și voi un like și lăsați un comentariu mai jos ca să știu și eu la ce vă gândiți și să știu ce vă e în minte, la ce v-ați gândit, opinia voastră, părerea voastră și cum vi s-a părut clipul, cum vi s-a părut turneul și așa mai departe. Și eu o să mai postez, o să mai filmez. Acum sunt acasă, sunt liniștit, nu sunt presat de timp, nu sunt presat că trebuie să mă duc să joc la o competiție și trebuie să punctez neapărat și contează Elo sau alte chestii sau Steam sau bani și alte chestii. În fine, sper că v-a plăcut, ne vedem în următorul videoclip. Ăsta am fost eu, Mr. Fighter Chess, luptătorul de șah și ne vedem data viitoare cu următoarele 4 runde. Vă mulțumesc și la revedere. Aveți grijă de voi, sănătate. Pa, pa, ceau.